Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument noza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiune online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Așa. Elena, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta
e limpede și calmă. Trei. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Iar acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îmi găsești acest spațiu? Suntem deasupra conștiinței colective, e luminos spațiu. Minunat! Acum la 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Acum, Elena, la 3, îl invităm în fața noastră pe Enoch. 1, 2, 3. S-a prezentat. A venit în două aspecte. În două aspecte. Unul de pe Terra și unul de sus. Ca un prelat. Cu haine așa de prelat. Mhm. Și cu o tiară neagră în cap. Și jos ca un om. Un bărbat cu barbă. Este, Și în hainele de cârnepă alburii așa. In. este aspectul lui Enoch, Da. cel că îl cunoaștem. Din viața fizică care stă în genunchi mai mult și se roagă. Elena, Da, îmi permiți să vorbesc direct cu Enoch, folosindu-te ca canal, doar prin cordele tale vocale, care aspect? cu aspectul să încercăm cu aspectul cel fizic. Da, Are careva conexiune da, cu aspectul lui mai superior? da, celălalt e ridicat de pe plafon, adică, cum s-ar zice, de pe Terra e în sus în energetic și celălalt este în genunchi pe Terra în fața a unei uși dintr-o sinagogă, văd. Dar e mai mult de pământ. Deci așa zis biserici. Da. Elena, voi număra la 3 și la 3 mă legi cu Enoch. 1, 2 și 3. Enoch, te salut. Da, Ce faci? Te mă pute- rog.
te putem deranja un pic? Mă numesc Ghenadie, iar aceasta este Elena, prin care putem vorbi. Da? Ce? Vreau să-ți dau câteva întrebări despre viața ta și despre cartea ta, despre peripețiile tale din viață. O să ne poți răspunde? Da. Peripețiile mele nu numai de pe Terra. Păi asta am vrut. Povestea este una în parabole. E călătoria mea. Și dacă ne referim direct la cartea pe care ai scris-o, îmi poți răspunde unde te aflai fizic în acea clipă? Unde se află, unde se află acum fizic în această clipă cartea originală pe care ai scris-o? În Akasha. În Akasha. Pe nava. Pe nava din Akasha. Doar în Akasha? Cea care este pe Terra nu mai este ea. Nu mai este ea. Dar îmi poți spune pe ce material a fost scrisă prima dată? N-ai să-ți vină să crezi. O să mă stărui? Tehnologic. Tehnologic. A fost Mi-a fost citit de gând, mi-au fost implementate și a fost adusă. cartea a fost adusă? Nu ai scris-o tu? Păi mi-a fost implementată mental, în minte. Mhm. E ca o călătorie mea indusă. Este o călătorie, vrei să spui, virtuală. Virtuală, da, cum ziceți voi. Da, indusă. Vreau să te întreb ce instrumente ai folosit pentru a scrie? Pană, pensul, Nu, grafit. grafit. Dar În cea originală. mă interesează cea originală. Oricum, apreciez mai mult acea originală, textul inițial. În ce limbă sau sistem de simboluri ai transpus inițial, știu, învățăturile? Aramaică. Aramaic. Limba venită lui Enoch. Mhm. Cu care am venit noi. Dar unde te aflai fizic când primeai aceste, să le spunem, revelații sau inducții? Sunt pus pe o masă, în inducție și indusă, Am în vedere mentală, geografic unde te aflai, nu pe Terra, nu pe pe tine, navă. pe navă. Era un proces de dictare directă. Da,
era însoțită și de vizualizare sau de cunoaștere instantanee. Descriere. Cuvinte în minte. Cuvinte în minte. Erau doar, le percepeai ca gândurile tale, nu? Da. Cu voce. Cu voce. Și imaginile sunt, dar scriu după voce. Sunt la masă. Ai conștientizat asta că este vocea ta sau vocea cuiva, Vocea zeilor mei. vocea zeilor tăi? Vreau să te întreb, dar cine erau zeii tăi? Elil și Enchil. Enlil. Mhm. Două făpturi uriașe. Două fături uriașe. Două aspecte. Feminin și masculin. Care a fost starea ta emoțională dominantă în timpul acestui proces? Să-l numim sacru. Modificată. Modificată. Transă. Transa, precum acum este în așa stare Elena, Da. Dar ea este conștientă ceea ce face. este cu un nivel de conștientizare mult mai înaltă, nu? Da. Și are multă lumină. Dar în ce cauză ai fost ales tu pentru a scrie această carte? Fiindcă așa au vrut ei. Ea îmi spune că mi-au introdus adenomul lor. Într-adevăr, ți-au introdus? Mi-a arătat și da. Ți-au insuflat careva imagini? Cum a fost? Ai vizualizat? Născut din Enchil, din femeie. Femeia. Dar ai fost această, care a fost mama ta, a fost fia pe această navă? Nu? Ai avut și un E pe, e pe pământ. dar tatăl a fost și el un om? Da, dar ei au fost fizic. Fizic. Ea mi-arată că au fost genom din Eli și Enchil. Mhm. O parte, probabil, da? Din ADN-ul lor. Da, da. A fost scânteia, motivul primordial care a declanșat nevoia de a scrie la zeii tăi. Să transmit informația Să transmiți informații. și să formez o ideologie și să fac oamenii de pe Terra să viseze și să aibă idealuri și să creadă în ceva suprem. Aici nu se crede în ceva suprem, oamenii nu cred în suprem.
într-un zeu, acum și aici, în timpul care sunt eu pe pământ. Raportarea lor este mai mult la animale fantastice, la dragoni, la animale vite, la lup. Fiecare familie și are animalul lui protector. Precum are și fiecare localitate, nu? Da, Sau țară. nu prea cunosc. Aici nu sunt țări. Aici sunt zone, triburi, seminții. Spune-mi, te rog, există o cheie, un cod sau o parolă energetică pentru a debloca întregul sens al cărții? Revenirea mea. Asta este. Și să mențină oamenii din viitor legați la zeii ăștia, dar se desprind, să împartă în multe viitorul e altfel. Spune-mi, te rog, în călătoriile tale, care a fost prima entitate cu care ai intrat în contact? Cei doi, Cu ei doi nemijlocit? prima dată, și sunt cu ei. Ești în aceeași stare schimbată de conștiință sau Da, sunt la masă. În corpul uman sunt la masă și scriu. Aud vocea din creier și dar, scriu. dar ei văzut, ei vizualizat cu ochii fizici pe ei? Da, două corpuri mari, cu sceptru în mână și cu multe bijuterii pe ei. Bijuterii. Ce culoare aveau ochii lor? Îți amintești? Negru-albastru. Negru-albastru. Sunt în fața lor. Eu le ajung la genunchi. Cum mai poți descrie vibrația sau prezența acestor entități? Greutate, Greutate. Greutate în vibrație sau greutate în fizic? masivitate cu Masivitate. greutate. Masivitate în energetic sau iarăși în fizic? Și în fizic și în energetic. Sunt masiv și grei și în fizic și în energetic. Dar ce ai simțit în corpul tău? Ce emoții? Că sunt ales. Că ești ales.
ai avut ceva emoții de frică față de zeități, Nu, de măreție. de măreție, de măreția lor și de Micimea mea. cât de mic ești tu, nu? Da. Da. Și mi-am dorit să ajung ca ei. Ți-ai dorit sau ți-a fost insuflat această idee? Acum, dacă mă uit la adevăr și mi-arată adevărul, mi-a fost insuflat. Dacă îmi vorbesc în cap. Cum ai vorbit cu ei? Telepatic? Sau Vocea. Parcă e întunet. vocea ta? Ei au vorbit cu vocea ta, în Da. gândul tău, Da. telepatic. Da. A fost, dacă ne întoarcem iar la scopul principal acestor întâlniri pentru omenire. Să rămână legați la ei pe veșnicie. Ei zic că sunt creația lor, oamenii. În parte nu mint. Să le devină sclavi permanenți pe veșnicie. Noi suntem asemănări lor, asemănători lor, dar în variantă mică. Ce cauză? Să fim mai slabi? Terra nu permite. Terra nu permite. Au adaptat, De anual nu sunt pe Terra. au adaptat ADN-ul lor, S-a transformat instant. Se transformă instant. dar au folosit și alte ADN-uri ale ființelor de pe Terra, Ale animalelor ale care sunt pe maimuțelor. Terra. Maimuțelor. Da. Sunt maimuțe păroase în două picioare, cu picioarele mai subțiri și lungi. Mhm. Cele mai aproape genetic, pentru a putea De ei. modifica genetic, da? Da. Introduce. Le urmăresc din astral. Aer. Urmăresc tot ce este pe Terra. Mhm. Și animalele, multe dintre ele sunt aduse tot de ei. Poți spune careva din animalele aduse care nu erau inițial pe Terra? Carnivorele. Carnivorele, animalele de pradă, nu? Da. Și reptilele. Și cum s-au adaptat la condițiile Terei? Sau le-au adaptat, le-au modificat genetic și pe ele? Sunt modificate într-un fel sau altul și puse ca într-o sferă de readaptare Readaptare. cu oxigen. Modificăm plămâni ceva, alveole, să vină aer, oxigen. Aerul de aici complex.
se colorează în roșu. Sângele albastru se colorează în roșu de la oxigen cu fier. E un metal. Fata îmi spune că fier e. Se oxidează ferul. La ei, care este culoarea sângelui, Albastru. ți-au spus, Albastru este heliu. Asta mi spune și fata. heliu sau cupru. Și cupru și heliu, dar mai mult heliu ca să fie ușor. Cupru e în afară și cupru îi dă culoarea verzului albastru. Heliu îi dă ușurimea, heliu Mhm. și hidrogen. Ce dimensiune, plan sau tărâm ai vizitat? Care ți-a rămas cel mai profund impregnat în memorie? Tărâmurile angelice ale lor. Văd, dar văd că sunt închise. Și întreb și fata zice că e navă. Este nava lor, Nava lor. imensă. Este și în fizic? Da, este. Este fizică. Nava asta are sticlă, are multă verdeață, sunt tot felul de... E ca un ecran și îmi rulează tot felul de imagini. Tot felul de ființe imense, plutitoare. Dar de fapt eu sunt fix și în jurul meu rulează. Dar care este scopul? Că au rulat aceste imagini, aceste filme pentru a te mira pe tine? Da, și au vrut să fiu moștenitorul lor, piatra lor de început ca ADN-ul. Trebuia să devii un Adam? În genere am fost un Adam, dar ca preot, fiindcă sunt și la aici, sunt pe teritoriu, sunt în nava lor. Mhm. Pe același principiu ca al lui Adam, numai că ai fost primul preot, probabil, da? Da, să spun adevărul care sunt ei. Într-adevăr, adevărul? Este istoria lor. Adică istoria care este insuflată de ei Da, și este a lor. și este a lor. Ce secret al cosmosului ți s-a părut cel mai important de relevat oamenilor? Faptul că suntem dorința de a ajunge ca mine și să-i spun că pot, dar foarte mult sacrificiu.
Trebuie să te sacrifici mult ca să devii așa ca tine? Te dedici lor Pentru în totalitate. Ești mintea lor, ești corpul lor, ești dorința lor. dar sufletul tău este al tău sau al lor? Eu n-am lumină ca ea aici. Nu ai avut suflet? Sau nu ai? Nu e aici. Mă duc către el. E închis. Și se derulează permanent imagini din lumea lor, să-l facă al lor. Este o programare Da, permanentă da, Care este legătura dintre călătoria ta și destinul colectiv al omenirii de astăzi? mă uit în viitor și eu sunt ca o legendă. Ei nu mai sunt atât de mult. Au rămas și sunt urmași de-ai lor. Pe linia mea sunt alzei, reptilele. Au formă de reptilă. S-au modificat, da? Da, Zeii s-au modificat. da, s-au schimbat. Dar pe același principiu merg toți. Iisus e Scopul ca mine. Iisus este ca mine. atunci la Isus a avut loc schimbul de zietăți? Un pic înainte. Dar Un aici pic. se implementează. Și își ia împărăția ceilalți. Își ia reptil, zei reptile. Responsabilitatea. Așa numită responsabilitate, da? Da, împărăția, prea împărăția. Și pe pământ și în cer. Sunt înlocuiți. Eu pe navă sunt departe acum. În marginea sistemului vostru. A fost o preluare pașnică, o cedare pașnică? Între și între. Oamenii n-au mai crezut. A fost primul și al doilea, deluviu și ardere. Inundațiile și dezastru, arderea. Să ne întoarcem, Prin război, să ne întoarcem la carte. da. Care a fost ideea centrală sau așa numită sămânță de adevăr pe care a trebuit să o așez în carte? Iluzia. Iluzia. Dar pe iluzie vine dorința. După dorință vine Necesitatea, nu? necesitatea, rugăciunea.
Și iarăși dorința că poți să ajungi la zeii tăi care ți-au implement, care spun în minte dorința lor. Dar care a fost cel mai dur adevăr pe care omenirea nu a fost pregătită să-l audă atunci? S-a implementat frica Frica. aici. A fost greu de acceptat o frică, da? Sau mai multe frici. Frica de zei, fiindcă le-a apărut în fizică. Zei și-au bătut cu șcep în pământ. Au provocat Dezastru. schimbări locale de climă din multă verdeață s-a produs secetă. Fata îmi spune că este nuclear plasmatic. Este lumina care coboară din sceptru. Descărcare, îmi spune, de reacție nucleară. Îmi spune fata. Unde s-a produs această... Pe teritoriul Israel, unde eu sunt. Dar ce cauză a fost Israelul ales ca acei locuitori să fie printre primii care se supun De celor. tehnologie este și sus și jos. Și de aici, din, din, din pământ, unde este ca o navă scufundată în Mhm. pământ, ies acești oameni și ies ca niște, fata spun că sunt zombi, adică Fără suflet. fără o conștientizare înaltă. Sunt bucăți de suflete dintr-un suflet. Și ei pot să fie modificați în mai multe feluri, genetic. Este un singur suflet împărțit în corpuri, printre care și al meu. Al tău a fost împărțit suflet. Aici, da, dar acum este ca într-o sferă strălucitoare. Dar a cui suflet a fost mărunțit pentru acei bioroboți? A fost adus. A fost adus. A fost adus și mai sunt bucăți. Tata îmi spune că mai sunt bucăți din Terra de suflet, Bine, da. ținute Mhm. la conservare. Dar care este cel mai iubitor mesaj pe care l-ai primit pentru noi, cei din prezent, așa numit iubitor mesaj, Iluzia că suntem protejați de cea mai ei. dulce iluzie, da? Da, Cea mai protecția mare lor, bucurie. protecția lor. Sunteți protejați, dar aveți frică de noi, nu? Da, Ce e asta?
eu stăpânul și eu stăpânul. Eu îți distrugă, eu te creez, eu te Eu pot sunt distruge. și Ciocan, eu sunt și Nicovală, da? Da. Cum se leagă învățăturile tale despre ceruri, de viață, de viața zi de zi a omului? Sunt introduse informații în creier și imagini. Adam spune că sunt false. Cerurile mișcătoare se deschid, se închid. Și Adam spune că sunt portaluri. Noi le spunem ceruri deschise. Când se spune Sunt, cerul, se subînțelege nava? da, și de la navă și în lumea lor. Și în lumea lor. Bine, să mergem la modificările textelor. Cine au fost cele mai importante mâini umane care au modificat textul original? Nu s-a înțeles. S-a șters, s-a degradat de timp. Și multe sunt dictate și schimbate, dictate ca și mie și schimbate. Dictate de către mine, cel de sus. Holograma mea de sus. Mhm. Lor. Și sunt frânturi. Pentru că aici nu mai ia de nume întreg și nu prin toată informația. Și o derulează conform zeilor reptilă. Au fost modificate atunci când a fost preluată puterea de către reptile. Da, forțați să schimbe informația. Aceasta a fost motiv ascuns la nivel profund pentru această schimbare. Da, da. Au schimbat zei și au schimbat. Au deturnat informația către ei. S-au schimbat zeii, dar a rămas aceeași frică Da, și aceeași protejare, în ghilimele, da? da. Protecție. Da. Ce doctrine sau idei au fost adăugate care nu făceau parte din revelația inițială? Doctrinele reptilelor. Fiindcă din neamul lui Enchil s-a dus în neamul reptilelor. Isaia, Avram, Ioachim s-a dus în ei. Că este parte și de genomul nostru. Au Părți din noi, părți primit, din mine. au primit și ei un dar sub formă de porțiune de ADN reptilian. Da, toți care au fost pe Terra.
care n-au acceptat, ori au plecat, ori au fost sacrificați. Poporul ales, Da, ales pentru ce? pentru că este făcut în mașina de dedesubt, mașină transformată în mașinăria de dedesubt. Cu ADN de-al lor. Dar Prim, Mhm. prima dată îmi spune că fata îmi spune că e Anunnakilor, a doua a reptilelor directe. Dar când anume în istoria umană a fost punctul de cotitură când cartea și-a pierdut semnificația primordială? S-a schimbat. Să schimbă religiile. Să Schimbările schimbă formele de rugăciune. Să schimbă zeii. Se merge spre viitor acum. Unde sunteți voi? Prea puțin se raportează la trecut. ai fost, Eu văd o altă formă. Da, ai fost supărat de această schimbare? Sau ai aderat îndată la zeii noi? nu. Eu sunt înainte. Ai fost înainte, da. Și Dar ai mai avut nu, încarnări? nu, sunt aici. Ești aici pe navă, nu? Da, sunt aici ca scribul lor. Și ca o formă imaginară de reprezint preoțimea. Linia spirituală, așa zic ei. Codurile lor. Reptilele au schimbat din ele. Și din coduri, și din chei, și din... Acum sunt 80% ale lor. Din coduri, chei și interpretări. Da, Ai conștientizat totul ce s-a petrecut? da. Pentru că fata e lumină mare. Mi-e cald aici. Ai putea conștientizările de acum pe care le-ai primit să modifici ceva în cartea ta? Da, Ai face-o? da. Să fie o carte obișnuită și să scrie istoria lor. Ce au făcut ca istorie. Nu ca zei. Ei nu sunt zei. Au modificat în rău, nu în bine. N-au lăsat natura pe terra să decurgă în ritmul ei. Au forțat-o, au modificat-o. Au creat iluzii. Da, Conștientizezi au deschis portaluri. că ai Da, fost un instrument în mâna lor da, da, și impactul a fost foarte... da. Fata îmi zice să închem lumina din sferă. Da, Din sfera aia de cristal care e închisă. Mm. Eu sunt zeu acum. ești zeu acum? Zeu, adică eu sunt putere. Absolut. Ai conștientizat asta? Da,
Creația este a mea, nu a lor. Creația ta. Da. M-au luat din dimensiunea 7. De pe steaua Care? Da. Alunis. Aluniu. Aluniu, da? Da. În care Am constelație? vorbit cu ei. Nu e vizibilă Terra. Din 7 sus, omenirea nu mai vede cum sunt construite stelele, civilizațiile. E altă formă de energie. Percep doar lumină. Atât. Din dimensiunea 3 către 7. Dar dacă urci, vezi tot. Enoch, ți-ai dori Sunt o strea din 12 stele o stea din 12 stele. care se învârte în jurul lui. Unei stea. Unei stea mai mari. Au magnetism. Împrăștie informații. De aia m-au folosit. Ești un zeu. De ce te-a folosit? Nu, sunt un creator, nu sunt un zeu. Zei sunt ei. Ești un creator. Sunt o lumină creatoare. Mhm. Ai înțeles care este diferența? Da, Ți-ai dori să ai această conștientizare atunci când ai plecat în călătorie la zei? am fost tras într-o formă sau alta, tras în jos. Dar te întreb, ți-ai dorit? Ți-ai dori acum să ai acea conștientizare atunci? Da, o am deja. O ai deja. Poți crea și alte cărți. Nu? Nu, împrăști lumină cu informație. Tot un Absolut. fel de carte a sufletelor. Ce se întâmplă atunci când aduci lumina celor care stau în întuneric? Mai au frici? Ajunge foarte puțin în jos, în întuneric. Numai când le-ai adus de la formal. Când le-ai adus în întuneric, e distorsionat. Nu e ceea ce emanie Da. ca bucată din soarele ăsta. Nu are atât de multă valoare. Îi ajută că își aprind dorința de a urca sus și a deveni însă zei. Nu. Ne-am cunoscut
Intersectat. intersectat cu fata, Da. A fost pe steaua mea. Ea se plimbă peste tot. e o creatoare, Da. O echilibratoare. dar, Creează echilibru între universuri. dar noi ne-am intersectat, eu, Da. Cu tine am intersectat. La zei. iarăși la zei, Da. eram și Fiindcă am stat mulți. Mult. Și eu și tu. Eu scriu, tu cercetător. ce nume purtam? Arminius. Cu numele ai venit de la ei. Armenius, Aici e Arminius. Alminius, Arminius. mhm. Cu numele de la zei. Cel purta în corpul. Uman, da, de zei. Umanoid. Plecai în cercetarea noilor lumi. Aveam aceeași formă ca a ta, umană, Umanoidă. umanoid. Când ai rămas pe Terra, ai avut o umană. Umanoidii sunt mai înalți. Aici. Și au trăsăturile un pic diferite. Ochii mari, nasul foarte mic. Fiindcă respiră altfel, au alte magnetism, alte aer. Enoch, Da, ai pentru noi toți un cuvânt final. curaj Că de a depăși limitele fricii. și care este ideea cu cei păzitori, Păzitorii sunt își păzesc fiecare experimentul lui. sau Să nu ei, îl fure altcineva. sau ei se păzesc de noi, se păzesc, fiindcă au ei frici care vor să ne însufle. Și asta la nivel mai înalt. Dar la nivel de Terra, de a-și păzi oile lor care le-au făcut. Sus, aici deja e altă, să schimbă metafora. Noi suntem creatorii. Și păzitorii și lor le e frică de noi. Că am plecat din sistemele lor și suntem conștienți. Enoch, îți mulțumim mult. Și eu, Este o plăcere pentru noi și eu vă mulțumesc. că ne-am putut întâlni cu tine și nu doar de a afla despre cartea care i-a adus-o, dar și pentru conștientizările care ai putut să le... Acum nu mai este o carte, sunt informații. Asta, informații mult mai utile decât cea care zei au vrut
să aducă prin tine. Fiecare le alege în forma lor de conștiință. Fata n-a fost de acord niciodată cu informația. Nu s-a regăsit și are dreptate deasupra informației. Enoch, dorești să facem împreună o sferă din vibrația sursei, Da, să o informăm cu toate rezultatele din această sesiune, din conștientizările din această sesiune și să o expediem către toți cei de pe pământ pentru da, a primi lumină, a se elibera de frici, de a a deveni propriilor conștientiza. creatori. Da. Uite, la 3 o formăm. 1, 2, 3. Da, Așa, o informăm la 3. 1, 2, 3. Și la 3 o expediem această sferă către toți cei care așteaptă să se trezească. da, 1, 2, 3. da, da. S-a dus. A coborât, s-a împrăștiat în mii de bucățele. La cei care au adus-o și la cei care au atras. Enoch, îți mulțumim din suflet și ne luăm rămas bun. Posibil, Da, o să ne mai intersectăm în careva din stele sau poate da. pe pământ. Voi treceți pe lângă mine, pe lângă steaua mea. Mă salutați, că mă cunoașteți. Numai bine ție, pace în suflet și lumină în conștiință. 1, 2, 3, Măleșcu, Elena. 1, 2, 3, Elena, deconectează-te, deconectează-te. Elena, cum te simți? Foarte bine. Minunat. Așa, Elena, acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot, 1, 2, 3. Și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei
ale cărei talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperire interioară. La revedere! Numai bine!